În dubiță. Cât? 515. Sunteți conducere? Dacă sunt numai retardați aici Uite în oraș băieții care din dau TNF, peste în noi. spate ăia sunt în conducere. Uite băieții din Bine. TNF. Deci 515, da? Da, 5 minute. Nu te supăra, De poți unde veni voi? puțin? Haide, vă Poți veni puțin, te rog? Nu pot. Da, nu te strâng glucii, nu te strâng glucii. Băiatul, trage cu arma letală. M-a tras în mine, ce mijlocul Ai străzii. eu 2 de fapt. secunde, nu te strâng glucii. Da, colegul tău acum au plecat. Colegii tăi. Mă auzi zănurile de la fiu. Eu te aud, tu mă auzi? Da, dar nu te strâng glucii. Poftim? Glucii. De pe tine. Ce scrii? Nu te strâng. Tu mă iei la mișto, eu zic că un agent de-a tău faci ravagii pe aici și tu... Uite, se rabi. Poftim? Am înțeles, te-am întrebat și eu dacă te strâng în pantaloni. Nu, nu mă strâng. Am înțeles. Bine. Vezi că am înțeles? Dar vreau să fac reclamație la pe de mai întâi. Stai că...